Vă spun cu toată sinceritatea, eu nu l-am văzut de câteva zile, de când ați venit la Ploiești. Dar acum mă uit la el și Malone al meu e mai deștept, mai serios. Stai liniștită că doar pare. Da, nu mă lași, da, nu mă lași, o secundă de viața ta, mă, că ți-ești morți, stai să ții mănâncă dar astăzi și mâini. Tu nu te gândești, mă, capul ăsta că mâine am meciul? Cum dracu să nu mă gândesc, mă, de-aia am comandat jerbele. Puh. Lasă, e bine că ai scos steroizii aia din corp. Îmi cer scuze, a fost ideea mea. Dar nu înțeleg de ce ați încercat măcar. Eu cred că Malone poate să câștige și fără. Nu știu exact cine ești, dar răspund cu toată sinceritatea. Dacă te dai la Malone, mă apucă toate pandaliile. Sunt nepoata moșului. Da, ne cunoaștem. Toate am fost la un moment dat nepoata